Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Mulțumim Domnului pentru dimineața asta, pentru căldură. Mulțumim pentru jertfa Domnului care ne strânge, ne ține împreună. Pentru dragostea Lui dovedită, pentru dragostea Lui anunțată, pentru dragostea Lui veșnică. Mulțumesc, Adi, pentru timpul de închinare și echipei de închinare, pentru atmosfera creată aici. Mulțumesc celor care s-au străduit și ne-au făcut acest mărțișor. Dumnezeu să vă binecuvinteze, apreciem. Ne prinde bine să vedem flori și de plastic, dacă sau nici nu știu din hârtie, dar dincolo de asta vedem inima și primăvara împărțită fiecăruia. Le meritați, le merităm. Adă, Doamne, primăvară și afară, amin? Vreau să fac o afirmație aici în fața dumneavoastră astăzi. Eu nu vreau să am o viață bună, doar. Eu nu vreau să am o viață sănătoasă sau lungă, doar. Eu vreau o viață veșnică. Amin? Ok. Pentru o viață bună, fac carieră. Pentru o viață sănătoasă, caut leacuri. Dar pentru viață veșnică, trebuie ajuns să mă amestec cu lucrul veșnic, să fac parte, să asimilez, să mănânc, să trăiesc, să respir. Și din câte știu eu, până acum, nouă oamenilor ne sunt accesibile 3 lucruri care sunt de natură de obârșie veșnică. Primul, cuvântul lui Dumnezeu. Ăsta va trece cerurile și pământul, dar cuvântul lui Dumnezeu nu va trece. Deci este vital să învățăm și să ne modelăm gândirea, filozofia de viață după cuvântul lui Dumnezeu. Al doilea lucru care este veșnic este sufletul tău și al meu și al nostru. Sufletele noastre găsim în Biblie, că ele sunt veșnice, că ele transcend vârstei noastre, copilăriei, tinereții, maturității, îmbătrânirii. Sufletul nostru transcede această etapă. Iar al treilea lucru de care Biblia mea spune că este veșnic, este dragostea. Despre asta se spune că nu va pieri niciodată. Aceste 3 lucruri trebuie ținute împreună, căutate, cultivate împreună. Și astăzi, cine sunt eu, Doamne, și cine suntem noi? Să stăm înaintea Ta, în fața acestor mari provocări. Unde sunt izvoarele vieții? Unde sunt izvoarele cuvintelor nepieritoare? Și unde este izvorul iubirii dacă nu în inima Ta? Doamne, astăzi am vrea să ne deschizi un colț din inima Ta. Vrea să ne descălțăm de praful nostru, de miopia și îngustimea, de răutățile și egoismul nostru și să pășim, Doamne, în Sfânta Sfintelor, în locul sacru în care se naște veșnicia. Dumnezeul meu, pentru aceasta lasă Duhul Tău peste fiecare din noi. Lasă Duhul Tău și ungerea Ta peste cuvântul Tău, peste robul Tău, Doamne, și învață-ne să gândim cum gândești Tu, să iubim ce iubești Tu, ca să ajungem acolo unde ești Tu, în numele Lui Iisus. Amin. Amin. Nu doar pentru că e primăvară și nu doar pentru că suntem foarte tineri, ci pentru că ne interesează să construim ceva ce nu ține până la pensie, ce nu ține până suntem noi angajați după mine potopul, cum spunea Ludovic, al 14-lea, après moi la Deluve, ci să treacă dincolo ce ai zidit, ce ai construit, să aibă ecou. Ce am construit în și cu viața mea, ce am construit în și cu familia mea, ce am construit împreună ca biserică, ca popor al lui Dumnezeu.
pe de o parte. Pe de altă parte, văzând contextul în care biserica noastră este, context cultural, social, filozofic, dacă vreți, de influență, văzând presiunile la care familiile din biserica noastră sunt supuse, noi, ale noastre, nu ale voastre, ale noastre, familiile noastre sunt asaltate, relațiile dintre soț și soție, relațiile dintre părinți și copii, dintre fete și mămici, dintre generații. Și atunci ne-am rugat. Și Dumnezeu nu ne-a pus un bilețel din cer care a coborât. Nu, ăsta a fost răspunsul Domnului, ci răspunsul Domnului a venit în unitate, în învoială, în convingere că așa, că asta este meniul, ăsta este lucrul care trebuie adus din nou în față. Luna martie va fi luna familiei. Din toate părțile vom încerca să privim și să strigăm către Dumnezeu, Doamne, dacă nu ne ajuți, o dăm în bară. Și să strigăm către Dumnezeu, Doamne, ridică-ne Tu, scapă, vindecă-ne Tu, Doamne, în numele Lui Iisus, amin. Întărește familiile bisericii. Întărește-ne, Dumnezeul meu. Și vom pleca în această călătorie, pornind din iubire, ajungând probabil tot acolo. Vedeți, generația noastră și nu numai, a reușit să bagatelizeze acest ingredient singurul de care știu că e veșnic. Emoțiile trec, ambițiile se tocesc, dar este acest ingredient fabulos, extrem de puternic, pe care am reușit să-l caricaturizăm. Societatea noastră, filmele noastre, poveștile, telenovelele noastre au reușit să facă din el, din acest ingredient dumnezeiesc, să facă o caricatură din dragoste. Ca și creștini, astăzi și în întâlnirile următoare, și nu numai, noi credem că dacă vom reuși să zidim pe dragoste și vom reuși să definim ce definește Biblia că este, atunci sunt șanse nu doar să avem o viață bună, o viață sănătoasă, o viață lungă, ci să avem viață veșnică, noi și copiii și copiii copiilor noștri. Cineva să zică un amin aici. Surpriza pentru mine a fost că locul cel mai elaborat, cel mai superb, cunoscut ca și imnul dragostei din Noul Testament, este în Cartea Corinteni. Doamne, dacă aș fi scris eu și cineva m-ar fi pus pe mine să scriu Noul Testament, probabil că aș fi plasat acest imn al iubirii în Apocalipsa la Biserica Filadelfia, despre care nu se spune nimic rău. Undeva într-un context foarte rozbombon, dar înțelepciunea divină a ales să plaseze această învățătură, acest adevăr fabulos, într-un loc extrem de surprinzător pentru noi. Și astăzi o să încerc puțin să planez asupra acestui context, urmând ca duminicile viitoare, întâlnirile viitoare, să zăbovim și să înțelegem când și unde și cum și de ce a pus Pavel acolo. Haideți, dacă Cristi mă ajută, să mergem în Biserica din Corint și să vorbim puțin despre Biserica din Corint și să explorăm puțin câteva din lucrurile care contează. Eu am fost, făcând acest exercițiu, să nu spun studiu, surprins să văd câte similitudini sunt între influențele din timpul acela cu influențele de timpul nostru. Și mi-am amintit o carte ce a scris-o Ravi Zaharias despre filozofia greacă care domină gândirea vestică și legea romană care e la baza legislației vestice și cum de acolo ni-s rădăcinile din antichitate.
De acolo ni rădăcinile și influențele și gândirea și filozofia care a modelat viața acelor oameni și pentru generații este mult mai aproape de gândirea noastră de acum decât niciodată. Decât niciodată. Te rog. Biserica din Corint o găsim ca o biserică cu multe probleme. Cu multe probleme. Adică, aș spune eu, o biserică normală. Spunea fratele Petrică la Scău, măi, dacă ești într-o biserică unde nu aveți probleme, pleacă de acolo, că înseamnă că e moartă. Dacă aveți probleme, semn că ești vie. Acum, sigur, Doamne, nu pune dezechilibre pe amar, că ne frânge. Te rog. Corintul are, cu 1000 de ani înainte de Hristos, sunt urme arheologice că a existat această localitate, acest loc locuit. Numai un pic. Dar, haide, dacă ai început. Corintul îl vedem în partea de nord a Peloponezului grecesc. Este acea fâșie de pământ ce desparte Grecia de această peninsulă, de acest cap. Și gâtul acela mic, de o parte și de alta, unește două mări. Haide, te rog, mai clar. Avem celebrul canal al Corintului de peste 6 kilometri, care la început să îl facă Nero. N-a reușit și abia în secolul XIX s-a terminat acest canal. Până atunci erau două porturi. Corintul era înspre Marea Ionică și un alt port spre Marea Egee. Se descărca marfa în căruțe și se trecea pe uscat distanța aceasta de 6 km și jumătate. Și oamenii au fost provocați cu asta, deci erau două porturi. Te rog mai departe. Da, este un canal artificial ce leagă două mări, construit, te rog. A fost distrus de romani în 144 înainte de Hristos. Practic a fost ras de pe fața pământului, iar cei care au supraviețuit au fost vânduți ca și sclavi. S-a exterminat populația din Corint. Și pentru 100 de ani a fost numai ruină acolo. E semnificativ acest lucru? Foarte. De ce? În anul 46 după Hristos, nu-i 146, ci 46, acolo am greșit eu, a fost reconstruit de Iulius Cezar ca și colonie romană. 100 de ani de pauză, de praf, de cenușă, de ruină. Al doilea oraș, așa este numit, așa este cunoscut în istorie, al doilea Corint, al doilea oraș. Ca și colonie romană a făcut o capitală senatorială pentru întreaga zonă din nordul peninsulei. Te rog. Oamenii au dat buzna. Oportuniștii, comercianții, afaceriștii, oamenii vicioși, oamenii curajoși, oamenii întreprinzători. O populație extrem de diversă. Găsim și o sinagogă evreiască acolo, în Fapte 18, când Pavel face această vizită, îl găsim mergând la frații lui evrei, stând de vorbă de acolo și, sigur, în momentul când a început să aibă priză, evreii au alarmat autoritățile și au fost arestat, dar la judecată a fost găsit nevinovat și eliberat. Dar știm despre asta că exista și o comunitate evreiască. Te rog. Orașul era guvernat de legea romană, dar în inima lor, în viața lor, era influențat profund de gândirea și de filozofia grecească. Aici îl avem pe Socrate povestind celor din jurul lui. Te rog. Religia era un amestec între păgânismul grecesc și cel latin. Panteomul grecesc și zeii romani. Zeii greci erau imprevizibili, capricioși, lascivi. Zeii romani erau puternici, violenți. Amestecul acesta a sedus
Pe de o parte, în același timp, am generat un spectru larg de sărbători, a oferit populației un spectru larg de temple, un spectru larg de zei, un spectru larg de prilejuri de închinare păgână. Te rog, aici avem templul Afroditei, zeița iubirii. Sunt numai porțile de la acest templu. Erau 2000 de fete acolo, de preotese, care proliferau imoralitate. Te rog. Orașul fiind relativ nou, fără aristocrație, fără o anumită rădăcină, o anumită vână, o anumită stabilitate. A fost un oraș ideal pentru oportuniști, pentru îmbogățiții rapid, nene. Nu-ți trebuie numai 15-10 ani, 10, 15, 20 de ani de tranziție și ai devenit milionar. Nu-ți trebuie mult. Trebuie să umbli la butonele, să ai geanta care trebuie. S-au prins. Te rog. În același timp, din întreg imperiul, oamenii care au reușit, sclavii care au reușit să-și câștige libertatea, într-un fel sau altul, au găsit aici un loc, în care să se agațe, în care să prospere, în care să trăiască, un loc de trăit. Au dat buznă aici. Lor li se adresa Pavel prin cuvintele: între voi nu prea-s mulți de neam ales. Voi... Ok. Privind spre oamenii și spre îndeletnicirile lor, găsim o listă înfiorătoare, eu nici n-am pus-o sus, și cu păcate, sunt vreo 10 acolo. Tipic pentru societatea aceea. Era îmbâxită societatea cu ele. Și umbrele acestor păcate, se găseau și în biserică. Ce l-a apucat pe Mitra să vorbească astăzi, că a zis că vorbește despre dragoste? Într-un context sucit, atonal, într-un context confuz și pervertit. Te rog, în acest context, în nicio altă biserică nu este lăudată ca și Corintul de manifestarea prezenței Duhului Sfânt prin darurile spirituale. Oare cum Dumnezeu a compensat? Oare cum Dumnezeu a favorizat într-un fel această biserică? Sigur că ei, neavând rădăcini, neavând o înțelegere, și o să ajungem imediat să vedem, au exagerat și au trecut rapid în extremă. Și din nou a trebuit Pavel să corecteze și acest aspect. Te rog. De fapt, despre ce discutăm? Iată care a fost atunci problemele lor, care a fost tema sau care a fost tensiunea din generația aceea și care este tensiunea din generația noastră. Cum să păstrezi biserica în lume, să aibă o voce? Biserica are o misiune, biserica trebuie să mărturisească. Cum să faci ca biserica să ții deschisă, cu uși deschise și în același timp, cum să închizi ușa lumii care dă năvală în biserică? A fost această tensiune atunci și astăzi. Și cineva spunea că în acești doi poli, în această tensiune, se învârt cele mai multe probleme pastorale. În această tensiune, în acest echilibru atât de labil, în această dinamică, în această viață, în acești doi poli. Da? Te rog, care au fost concret lucrurile ce se întâmplau, ce erau promovate atunci? Moralitatea păgână sau imoralitatea era mai corect spus.
ea se lega de filozofia greacă, fără a avea pretenții că epuizăm subiectul, doar îl ating. În filozofia greacă exista o dihotomie, se făcea distincție, ăsta e cuvântul, între trup și suflet. Da? Sufletul este veșnic, trupul este perisabil, trecător. Problema este că ei nu credeau, necrezând în înviere, atunci nu are importanță ce faci cu trupul tău. Pentru că trupul nu va influența în niciun fel sufletul tău nepieritor. De aici nu este decât un pas spre imoralitate, spre permisivitate, spre viciu. A devenit religia asta. Oamenii își făceau programare, își făceau agenda, își făceau rezervare. Aș vrea să pricepem chestia asta. Legea romană, asta ce se întâmplă? Ce sport, cu ghilimele de rigoare, o să vedem imediat în slide-urile următoare. Sportul de a merge la judecat, de a merge în tribunal, te dau în lege. Cineva avizat știe că sunt și români care toată ziua, bună ziua, iau o plângere de făcut. Ăștia sunt abonați. Era un sport și găsim în capitolul 6 și Pavel zice, hei, nu-i niciunul între voi,ui pentru supărări, mergeți la lege. Democrația. Nu exista în Vechiul Testament democrație. Nu exista în învățătura Domnului democrație. Și să vedeți numai această similitudine între gândirea greacă și ce se întâmplă, am avut o discuție serioasă în București, la școala ce am făcut-o acolo, cu șeful cultului baptist, cu fratele Odniel Bunaciu. Și eram la un seminar. Și l-am întrebat și am discutat foarte deschis. Cum se face că o influență nebiblică este întrebuințată într-un loc atât de important ca și guvernarea sau conducerea bisericii, respectiv a bisericilor? Și a spus foarte simplu, e o convenție umană. Bun, convenție umană sau voia lui Dumnezeu? Sigur că bolovanul era prea mare să-l urnim noi atunci. Dar iată consecințe, iată că suntem sportul. Cu alte cuvinte, ca să poți să faci cu trupul tău tot ce vrei și cât vrei, trebuie să arate bine. Și atunci, până la cele mai fabuloase sculpturi, am fost la Louvre de 2 ori și am văzut, cum să vă spun, cât strada asta, partea cu sculpturile grecești. Rămâi uluit de proporții. Rămâi uluit de perfecțiunea trupului scoasă din piatră, din marmură, din granit. Era problemă, se făcea și atunci forță, nu numai astăzi. Vedeți câte asemănări. În gândirea evreiască, trupul este cel ce respiră într-un suflet. Trupul este veșnic. În legea levitică, trupul trebuia spălat, îngrijit, curățit, nu necurățit. Era atent la ce atingi, la ce vezi. Era atent la ce contact ai, la ce haine porți, la scăldat, la curăție. Trupul conta. Ce diferență! Din gândirea evreiască apare SOS, salvați our soul, salvați sufletele noastre. Pentru că în gândirea lor, sufletul sau trupul au aceeași importanță. Cred că trebuie să mergem mai departe totuși. Câteva probleme pe care ai Chloei i le-au spus lui Pavel și pentru care el a venit cu răspunsuri în scrisoarea aceasta. Diviziuni, și acolo vedem pasajele.
Păi eu sunt cu Apollo. Eu sunt cu Petru Mărene. Ăsta a fost acolo. Bă. La schimbare. Eu sunt cu Pavel. Oamenii snobi, oamenii parveniți, oamenii care aveau bani, că banii îți dă tupeu, înțelegi ce vreau să zic? Ăștia vreau să facă, să împartă, să zică cine, cum, care e adevărat. Erau vehemenți, erau răi, rupea biserica. Ne-am săturat cu ăștia neni. Păi hai să vezi tu pe ăsta. Și avem vedete pentecostale, avem vedete pocăimi, vine ăla. Salut, nu vreau să dau niciun fel de exemplu. Dar sunt același spirit pe strada noastră. Oameni care știu, au argumente. Și Pavel vine în genunchi înaintea lor. Cine suntem noi? Nu unul singur face, noi nu mă udăm, noi nu mă... Da. Imoralitate, zice, nici la păgâni n-am găsit asta. În acest context este imnul iubirii. Al pervertirii. De aceea, frații mei, îs pe străzile noastre, îs în casele noastre, la telecomandă, la clicul nostru, toate astea. Îs pe telefoanele noastre. Nu-i așa? Dați cu mine jos de aici. Și nu știi, nu mă dai cu capul. Și nu știi ce te-a apucat. Nu mă încep să tremuri, încep să plângi. Nu iese, nevasta e de vină, maică-sa e de vină, nu știi. Ești pe strada asta, welcome. Aceea e important să înțelegem care e leacul, care e antidotul și de ce. Litigii, am pomenit puțin de ele. Idolatrie. Și vine tot din această listă din... Hai să îndrăznim că e Biblia. 1 Corinteni 6, capitolul 9, versetul 9. Nu știți că cei nedrepți nu vor, adică cei nedrepți, noi spunem cei cu prihană, nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu, nu vă înșelați în privința aceasta. Și asta este lista de care v-am zis. Primii, nici curvare, nici închinătorii la idoli, nici prea curvare, nici malahii, nici sodomiții. Ce-s astea? Nu te sperii când... Mergi mai departe, te rog, și 10. Nici hoții, nici cei lacomi, nici bețivii, nici defăimători, nici hrăpăreții. Lacomii, da? Nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Nu știți? Se pare că avea de face Pavel cu ei. Se pare că avea niște interlocutori de calibru ăsta. Doamne, păzește-ne! Doamne, scoate orice lăstare. Da? Scoate această... Este foarte aproape de inima mea. Da. S-a măritat și a făcut din soțul ei Dumnezeul ei. Și când Dumnezeul ei s-a plictisit, și când Dumnezeul ei a venit idei, a rămas suspendată. I s-a luat trotuarul de sub picioare. Și era să-și pună capăt zilelor. E o formă de idolatrie. Copilul tău poate fi o formă, copilul, poate fi o formă de idolatrie. Mașina, casa, jabul, câte toate. Te închini, Sfântul Televizor, camputier, toate astea pot fi o formă de idolatrie. Domnul să ne lase Duhul Sfânt în noi, suficient de tare să auzim cuvintele astea și Domnul să ne păzească, El poate să ne păzească. Amin, te rog. Bărbații și femeile. O temă interesantă în această carte. Am trecut de câteva ori cu ea, știu că ultima dată am trecut prin ea cu biserica din Rupia și a fost fantastic. Am întâlnit și am avut multe mărturii, da? Frate, eu fix invers gândeam. Sigur. Și cum a fost? 3 divorțuri. Ok. Eu altfel văd, serios. Și câți copii ai tu? Păi, nu prea am la Domnul. Serios. Această despre relația și diversitatea și rolurile bărbaților și a femeilor. Pavel clarifică aceste lucruri.
vreau să pomenesc mai mult decât trebuie, dar e vital în familie să înțelegi că suntem diversi, diferiți, dar complementari. Și capitolul 11 merge până la haine. Și spune, nu poți să crezi într-un fel și să arăți ca și altceva. Ok. Dar e valabil și invers. Poți să fii ca o călugăriță de sus până jos și să fii bestie. Și amândouă sunt extreme. Ok. Mâncarea jertfită idolilor. Vreau să știm, noi nu avem această experiență aici. Mâncarea care era jertfită, ea era parte deja dintr-un proces păgân, dintr-o procesiune păgână. Ea a fost stropită deja, ea era închinată, peste ea s-au făcut incantații, peste acea carne deja a fost implicată într-o procesiune păgână. Și erau măcelării la colțul bisericii, unde era la jumate preț. Și pliantul era în fiecare poștă. Și unii aveau libertatea să ia de acolo, alții nu-și puteau permite să ia din altă parte și e o problemă. În capitolul 8, Pavel spune, dacă mâncarea mea îl face pe fratele meu să cadă, mai bine renunț la ea. Relațiile sunt extrem de importante. Cina Domnului. Cina Domnului în Corint aveau sală de mese. Și veneau cu ei mâncau acolo cum încercăm noi o dată pe lună. Nu prea ne iese că nu avem loc. Ei aveau. Nu veneau numai cu, cum să vă spun, cu farfurioara. Veneau, frate, cu Daminjana la adunare. Când s-a gătat cina, găsim asta scris și Pavel face și aici. Discutăm despre dragoste între frați, despre dragoste, dacă nu-i dovedită. Discutăm despre dragoste, despre darurile spirituale. Noi nu suntem în acest pericol neapărat, în sensul cel de manifestare aici. Mi-aș dori, poate, onest, și mulțumesc că știu că sunt în biserică oameni cu daruri. Eu mă rog ca astea să fie activate. Vreau să discutăm puțin despre asta. Să știm, să ai cu cine să te rogi și să știi că Dumnezeu este Cel ce te mângâie, că îți vorbește. Dumnezeu vorbește și astăzi. Domnul, avem nevoie de darurile Domnului, dar în dragoste. Și Pavel în acest pasaj 12, 13, 14 plasează capitolul 13 în această temă a darurilor. Cu darurile, am o carte acasă, se numește Abuzul spiritual. Și sunt mărturii clare, a oameni cu adresă, cu nume, care au fost victime. Vin dintr-un mediu penticostal. Eu nu spun că penticostalii sunt așa, să nu înțelegeți ce nu am spus. Eu nu aduc un afront bisericii penticostale, mi-aș aduce proprie familie, aș fi un nebun. Dar am întâlnit abuzuri, am întâlnit oameni care în numele nu știu cui și-au permis: frate, nu te mărita cu sora sau mărită-te cu mărioara, că e de la Domnul. Am văzut steagul. Și a dat-o în bară. Ține-te bine după aia. Am întâlnit în Viena un bărbat. Cine a fost la Biserica Betel, el a făcut aripile acelea, zidurile acelea, a placat cu marmură de jos până sus. Era un meseriaș desăvârșit. Un bărbat cât un munte. Și l-am întâlnit în Viena ani de zile, mai târziu. Avea un tic nervos. Și zic, ce faci? Unde îi ții familia? Unde mergi la biserică? Păi nu mai merg la biserică. Îl știam aproape de Domnul. Păi zice, m-am dus la proroc. Și mi-am zis că bariera e ridicată.
Mi-am pus un pateu într-un buzunar și Noul Testament în altul și m-au prins grănicerii și m-au bătut până m-au nenorocit. Acum nu mai cred nici în prorocii, nici în Dumnezeu. Eu despre asta vorbesc. Despre abuzuri. Avem nevoie de prorocii, avem nevoie de oameni care primesc într-un fel sau altul călăuzire de la Dumnezeu. Hei, avem nevoie de asta. Tu ai nevoie de asta. Când te descurci fără Dumnezeu, îi bai. Când îți ies treburile fără El, îi bai. De aceea avem nevoie de călăuzirea Lui, de Duhul Domnului să ne vorbească. El a dat daruri bisericii. E fain, Corinteni. Apoi despre înviere, și sigur, dacă trupurile nu au importanță, avea o problemă cu învierea și Pavel pune un capitol întreg numai despre înviere. Te rog. Pe lângă toate acestea, Corinteni aveau o imagine profund deformată despre dragoste. Acolo vă spun că a trebuit să caut bine să găsesc totuși un pic de perdea peste Afrodita. Te rog. Pavel tratează tema dragostei în contextul darurilor spirituale, așa cum am spus. Și clarifică încă de la început, spunând că aceste manifestări sau arătări ale Duhului Sfânt prin darurile spirituale trebuie să fie spre folosul altora. Asta e tema, asta e testul. Dacă eu aș începe acum și aș începe să vorbesc în limbi și să profețesc, da, ai păstor, le are, mă. Dacă eu aș începe să fac pe aici și eu mi-aș căpăta aplauze, dacă darul meu îmi pune mie voturi, am o problemă cu versetul ăsta. Dar dacă cei cu care i-am întâlnit laudă pe Domnul, că Domnul i-a mângâiat, Domnul i-a călăuzit, ce sunt eu? Decât o unealtă, ce ești tu? De aceea, toți copiii lui Dumnezeu, care sunt născuți din nou prin Duhul lui Dumnezeu, ascultați ce vă spun, sunt ca o vioară acordată pe care degetele lui Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, poate cânta ce vrea El, când vrea El și cum vrea El. Cu alte cuvinte, o să îndrăznesc să spun aici că eu cred că toți copiii lui Dumnezeu pot avea cuvinte profetice într-un sens, într-o circumstanță, într-o situație. Toți copiii lui Dumnezeu pot, n-am zis că fac sau că trebuie, pot. Dumnezeu poate și trebuie să poată opera oricând prin darurile care le pune El în biserică. Deci așteaptă-te! Nu cred, credeți-mă, am îmbătrânit în biserică, nu cred că trebuie să vină nu știu de unde mari proroci ca să ne spună nouă direcțiile. Nu cred, am ajunge foarte rău atunci. Eu cred că fiecare biserică trebuie să aibă prorocii ei, văzătorii ei, oameni care au darurile Dumnezeu, daruri de îmbărbătare, daruri de administrare, daruri de ajutorare, daruri de credință, daruri de rugăciune. Despre asta altă dată. Mi-ar face plăcere mare să aduc clarificare aici și să înțelegem asta și să ne respectăm cu asta. Mă vedeți pe mine la tobe? Adică nu aș vrea să mă vedeți. Sau la chitară, sau la ce știu eu, nu-i darul meu acolo, lasă-l acolo. Să-l invidiez, da, de unde, cum să-l invidiez? Să stai tu cu mâinile pe sârmele alea. Vai de mine! Cum să-l invidiez? Îl binecuvintez, da, și pe Domnul și pe el, amin? E darul lui. Altul știe să zâmbească, exersați, e simplu. Altul știe să facă floricici. Avem nevoie de cineva să ne înfrumusețeze viața tot mereu. Amin? Altul știe să facă prăjituri. Ok, cu ăștia-s prieten.
tot felul de daruri ale, dar nu trebuie să ne speriem de astea. Dar, într-adevăr, când am fost flăcău, eram adolescent, nu chiar flăcău, adolescent, am dus misiune cu grupul nostru de tineri și s-a ridicat unul în picioare și a început să urle în limbi, m-a speriat, a crezut că nu mai ies din sala aia, numai pe targă. Am tot felul de... Așa știau. Nu-l judec, așa știau. Am înțeles că avem nevoie de darurile astea, dar lipsea ceva. Haideți să vedem ce. Nu, invers. Eu am înțeles. Ok. Iată ce vă spuneam, este darul fără dragoste, care ne îngheață. Oameni de gheață. Pe măsură ce se erzexează aceste daruri, rămâi fără un picior, fără cap, rămâi singur, rămâi rece, te topești. Și bisericile se topesc. Când cei ce operează cu daruri nu au găsit secretul. Eu aș interzice, nu numai am făcut-o, vă asigur. Vă asigur că am pus la punct lucrurile astea. Cei ce se ridicau în picioare, nu există așa ceva. Cei ce îndrăzneau să caute pe acasă, l-am căutat eu pe acasă. Am spus, ce faci, nene? Cine ți-a dat ție? L-am legat în numele Domnului. Nu sperii tu biserica, nici pe pocăiți. Cine ești tu? Dar se operează, se caută. Nu înseamnă că nu suntem căutați. Iată contextul în care discutăm despre dragoste. Al influențelor din afară năucitoare, otrăvitoare și a celor din lăuntru care ne îngheață, care ne lasă singuri și reci și nu mai știi cât e ceasul. În acest context discutăm despre individ, despre familie, despre biserică, despre a cultiva și a promova dragostea. Pentru că darul fără dragoste ignoră relația, ignoră exact gândul lui Dumnezeu. Exprimarea darului trebuie să fie spre folosul celuilalt. Nu spre îngroparea lui, nu spre judecarea lui, nu spre condamnarea lui, ci spre creșterea lui, spre corijarea lui, de ce nu? Dar pentru dezvoltarea lui. Cineva să zică un amin aici, vă rog frumos. Mulțumesc, sunteți drăguți. De rog. Umblați dar după darurile cele mai bune. Acum, darul cel mai bun e cel de care ai nevoie atunci. Dacă ai pană la mașină, cel mai bun om cu dar îți trebuie un vulcanizator. E clar, ăla e cel mai bun atunci. Dacă te doare capul, cel mai înzestrat om cu dar e un doctor iscusit. Și așa mai departe. Doamne, adu-n Biserica Impact oameni cu darurile cele mai bune, amin? Și apoi și pe noi, nu numai că să-i aduci, ci pe ăștia de aici, dă-ne tu darurile cele mai bune, amin? Cele mai bune. Și săptămâna asta am vorbit cu cineva și a zis, frate Florin, tare aș vrea să slujesc, tare aș vrea să prind bine bisericii, tare aș vrea să prind bine împărăției lui Dumnezeu. Și l-am întrebat simplu, care e darul tău? Nu știa. Vom face, ne vom încerca, ne vom strădui să ajutăm pe cei ce au astfel de întrebări. Ce știi să faci și îți place? Poți fi de folos cu computerul tău, cu talentul tău de pictură. Poți fi de folos cu vizitele care vrei să le faci. Ne rugăm să putem termina, să putem lucra în spital, capela aceea unde să putem vizita bolnavi. Unii au darul de a le zugrăvi, altul are darul de a mângâia acolo, de a se ruga, de a face o mâncare. Darul de a sta cu un bebe la familie care au preșcolari. Atenție! Căutați-i care au preșcolari mai ales. Dați-le 2 ore că au nevoie de asta. Luați de pe capul lor. Așa am simțit eu, nu știu voi. Câteodată ai nevoie cineva să-ți ia din mâini greutatea. Da? Fără a încerca să comentezi nimic. Da? Sunt multe daruri. Și totuși zice, vă voi arăta o cale nespus mai bună. Măi, Pavel, ce vrei tu să ne arăți? Iată ce faine-s darurile, ce bune-s darurile. Așa ai făcut-o să funcționeze biserica. Este o cale nespus de bună. Pentru că darurile fără dragoste îngheață, judecă, condamnă și ai un sentiment de nesiguranță și teamă.
dar calea nespus mai bună, te rog, este calea iubirii, este calea dragostei. Este calea dragostei. Știți că pe lângă cel căzut între tâlhari n-a trecut numai un levit, n-a trecut numai un preot, ci înainte să ajungă Samariteanul a trecut și un pocăit, spunea cineva. Și mă, ce faci tu pe aici, mă? Pe aici se umblă. Ha? Ce fel de drumuri ai tu? Ha? Ai dat de ăștia, așa străbă. Așa, bine ți-o făcut să știi. Da? Hai acum să-ți mai spun ceva, nici nu te-ai ridicat niciodată de acolo. Că te știu eu și neamul tău. Ok, ăștia nu erau pocăiții noștri. Lipsa dragostei o simt copiii, o simt străinii. Lipsa dragostei urlă. Așa cum dragostea nu are nevoie de reclamă. Numai dacă e de Valentin, ăia săraci au nevoie mare de reclamă. Pentru că e invenție. Pentru că să faci ceva din nimic. Dragostea nu are nevoie de reclamă. Să-i spun te iubesc soției mele, nu trebuie să se știe la televizor. Ce-i cu aia? Aia este sau nu este? Și dacă este, suntem veșnici. Și dacă este, nu ne dărâmă nimeni niciodată. Și dacă este, dacă nu este, o căutăm. Și cât o căutăm? Până o găsim. Atâta trebuie căutată dragostea. Până o găsim. Ne uscăm fără dragoste. Te rog. În capitolul 14 descoperim cum trebuie să umblăm pe calea adevărată a darurilor în dragoste. Cu dragoste. Dragoste, în dragoste, vorbeam cu Adi puțin înainte despre cu sau în, e și în, și în, și cu. Te rog, ăsta este un citat din lecția pe care o să avem cu bărbații după masă. Nu vom face noi perfect toate lucrurile, dar vrem să le facem împreună. Asta spune dragostea. Nu o să reușim noi să facem de revistă. Suntem imperfecți, n-au cum face lucruri perfecte oameni imperfecți, dar vrem să le facem împreună. Vrem să fim împreună cu copiii noștri, vrem să fim împreună cu tinerii noștri, am spus cu tinerii noștri. Ați observați că sunt tineri care nu mai vin? Asta trebuie să fie un motiv de lacrimă și rugăciune. Doamne, adu tinerii noștri înapoi. Vrem să fim împreună cu ei. Vrem să fim împreună cu voi, cu toți. Nimeni nu e în plus. Vrem să fim împreună. Apropo, de la ora 4 ne întâlnim astăzi. E o temă fantastică, fantastică. A venit la mine un băiat, avea 27 de ani, dăduse de Dumnezeu. Și mi-a spus, frate Florin, tatăl meu a fost alcoolic. Când intra în casă, noi stăteam sub masă. Și aveam grijă înainte de a veni să lăsăm geamul deschis. Pentru că mama ieșea prima și ne lua pe noi în brațe. Fugeam pe străzi. Apoi mama a divorțat și s-a încurcat cu cineva și și-a nenorocit mai rău viața. Eu n-am tată. Acum m-am pocăit, dar mi-e frică să mă căsătoresc. Că nu știu să fiu nici soț, nici tată. Și am spus, Dorine, tu poți să schimbi istoria ta, istoria neamului tău. Dumnezeu a intervenit în acest haos și face din tine o bornă. Face din tine un nou început de generație, se va număra din nou de la tine încolo. Despre asta vom discuta de la ora 4. Vrem să facem toate lucrurile împreună. Asta spune dragostea. Mulțumesc. Chiar dacă aș avea toată credința, doar acesta este citatul ce l-am pus. Să ai toată încât să spui muntelui du-te, să spui hijului du-te.
Și să se întâmple asta. Și dacă n-ai avea dragoste, nu numai că nu vei fi sau nu voi fi veșnic. Nu. Ce Iisus a zis, ce ar folosi unui om să câștige toată lumea? Băi frate, pe lumea asta sunt valori. Ce ar folosi cuiva și să piardă, să rateze esența lucrurilor? Doamne, nu ne lăsa fără dragoste, că ne uscăm, ne micim, rămânem la cheremul valurilor din jurul nostru. Păzește familiile noastre, Doamne, și reaprinde dragostea între soț și soție, între iubit și iubită. Reaprinde dragostea Ta între frați și frați, între surori și surori. Frații mei, nu putem merge departe în biserică fără dragoste. Ni se topesc planurile și lucrurile bune. Se volatilizează orice idei, orice intenții bune. Pentru că dragostea are de-a face cu relația. Dragostea include, nu exclude. Dragostea deschide uși, nu închide uși. Dragostea nu se popoțonează, nu face paradă, ci dragostea este generoasă, face loc altuia diferit decât el. Dar dacă n-ai dragoste, eu spun ce spune cuvântul lui Dumnezeu și eu nu vreau să-l cred. Fără dragoste nu valorez nimic. Nu-i bine, frate, dar totuși, eu sunt pocăit, eu vorbesc în limbi, am făcut botez. Știu, dar valoarea ta. Eu nu spun că nu-i fi mântuit, dar valoarea ta. Valoarea ta e mică. Te rog. Doar puțin. Doar că asta este o chestie care ar merita, am văzut că mai fac unii poză. Asta ar merita să o ții minte. La acest tabel. Diferența între cele trei definiții ale iubirii, cuvinte ale iubirii în limba greacă, ele erau foarte clare. Și în traducerea Noului Testament în limba greacă, noi avem aceste trei expresii. Iar în Corinteni 13 avem agape, dragostea lui Dumnezeu. N-am ce să comentez, trecem mai departe. Este speranță. Este speranță. Este nădejde și este o veste bună. Dragostea nu-i la pocăiți, nu-i la penticostal, nu-i la ortodoxi, nu-i la papa, nu-i la președinți de confesiuni, nici independenți, nici interdependenți, nici cum. Ci dragostea este la Dumnezeu și El n-a închis-o să arunce cheia. Ci dragostea este în Dumnezeu, este cu Dumnezeu, este prin Dumnezeu și adusă în inimile noastre turnată prin Duhul Sfânt. Doamne, Dumnezeul nostru, ne-ai adus în acest anotimp astăzi să ne înveți în mijlocul tuturor acestor valori și influențe. Vrem să redescoperim forța iubirii care este veșnică. Nu vrem, Doamne, să ne mulțumim că n-am murit încă, că ne mai târâm încă, că noi totuși n-am divorțat încă, că încă totuși nu ne-am luat la bătaie la ședințe, că încă totuși, Doamne, nu ne urâm chiar ca alții. Scoate din mintea noastră orice răutate, orice egoism, orice lucru rău făcut în numele lui Dumnezeu. Iartă-ne pentru orice fel de răni produse fraților noștri, de acum sau din trecut. Iartă-ne pentru orice jigniri aduse copiilor tăi. Iartă-ne pentru orice dezmăț gândit în mintea noastră. Iartă-ne pentru orice lucru sucit ce ni l-am asumat, tacit.
Iartă-ne, Doamne, pentru orice idolaș care îl ținem aproape de inima noastră și pentru care, Doamne, renunțăm de atâtea ori la comorile Tale. Sfințește, Doamne, biserica Ta și adu din nou focul iubirii Tale, Doamne, prin Duhul Tău, prin puterea Duhului Tău, prin darurile Tale, Doamne. Vrem, Tată, să fim o biserică în clocot și nu, Doamne, căldicel. Vrem, Doamne, să aprinzi și ceea ce aduce căldură și lumină și viață este dragostea Ta, puterea iubirii Tale, Doamne. Iubirea Ta ne vindecă, iubirea Ta, Doamne, ne tămăduiește ochiul bolnav, ne tămăduiește limba ascuțită, Doamne, ne tămăduiește gândul cu ranchiună, Doamne. Iubirea Ta face loc, iubirea Ta sfințește, Doamne, iubirea Ta iubește, fără să judece, fără interese. De aceea te rog, prin Duhul Tău, Doamne, Tatăl nostru care ești în ceruri, repară familiile noastre, viețile noastre și biserica noastră și îmbracă-ne, Doamne, cu Duhul Tău și cu dragostea Ta în numele Lui Iisus. Amin.